Când zice, la poziția 360, Ploiești, Băneasa, este o secție de tunuri acolo, unde este un ofițeraș tânăr venit cu școală din Germania. Și generalul nici nu mai decus. Cine e aici? Șlocondentul ăsta. Străzi, domnul general, eu sunt. Aha. De mâine te duci la bateria 47. Fost la bateria 47. Bateria 47 era instalată în marginea satului Bănești, erau 8-9 baterii de la și 3 baterii nemțești între noi. Am fost liniștit, am luat parte și atunci aici iară e o problemă care trebuie să o înțelegeți voi foarte bine. Început de acum războiul se măcinase, început să greutățile, început să unoare era lipsurile, se cunoșteau. Și populația, noi eram în legătură cu populația. Eram în marginea satului, în marginea comunului Bănești. Nu știu dar voi n-ați fost pe acolo, este statuia lui Aurel Raicu, care e la marginea șosierei, de până în marginea satului, și noi eram în spate la 500 de metri. Populația necăjită, rău, vineau tineri.